Acum. Haide. Haide. Întinde mânuța, întinde mânuța, că bine. Hai ce frumos e! Hai încă o dată! Hai, încă o dată. La fac, Iulia! Nu, poți să arunci asta altă. Haide! Nu, oare, da, las, că poate nu de tine. Bine, pentru asta, Titu! Mă, că miroase. Ei, uite, dai. Nu, dar ăștia pofticioși. Oi, ăștia cred că au mâncat non-stop. Care, ăla? Iai, mami! Uite, dă și tu la ăla. Ăsta-ți place ție. Nu, hai, uite că vine Iulia. Uite că vine. Uite la ăla. Hai, Uite la ăla. Repede, hai că venit. Uite, el e. Hai, dă. Deschide mânuța și uite. Bravo! Hai de o dată, hai de o dată. Tot lei, hai, strigă. Cel mai rău, vine la mine! Haide, vino. Nu așa mult, dacă stați. Dar ține mânuța, nu te speria de mine. Hai de aici. Și sigură, bravo! Gata. Mai ai îngăleată. Și O bobiță. E drăguț și frumos și el se supără dacă nu-i dai și lui. Hai. Asta e ceva corcitură sau ce-i? Dar întinde mânuța, întinde mânuța. Haide, vino. Hei. Hai. Hei, la Iulia. Deschide mânuța. Dar deschide mânuța, că altfel nu știe că trebuie să... Are cu două mânuțe? Suntem înconjurați. Da. Du-te tu la el. Uite, Ne iau vine din toate Iulia. părțile. Hai, încoace, Iulia. Să te vadă. Acum, întinde-i mânuța. Ține amândouă mânuțe. Întinde mânuța. Mai dă. Pentru altul acum. Ca cu cuiată, bine. Și Diana are frecvent. Eu cred că-ți vârle cu jucăriile, că altfel nu faci Diana chiar se așa. mai dă cu capul. Diverse. Apleacă-te și mai dă-i să facă. Eu zic că nu vine la mine. La mine.